pivoanele. Arată bine. Acum le dau o spălătură, cred că a fost aracet în ele. Am băgat un pic de pur din asta. Arată bine. Așa că le spălăm și le umplem cu apă momentan. O să le fac eu un suport, să stea la 1 metru, o să fie la 1 metru înălțime, și ele cu încă 1 metru, exact 2 metri, sau așa ceva. De aici pornim cu instalația de irigare. O să le iau și niște adaptoare pentru un sol. E la treabă. Așa, cât să umplu alea, o să facem despachetarea la betonierul asta de 140, rapid. Așa că o să desfac întâi. Așa. Combine asta așa în jos. Da. Nu pot cu mâna, așa că o să iau cu 2 mâini. soarele.
aici manualul. Să vedem cum e în românește. Uite să spune aici pași. Avem toți pașii de asamblare aici. Să pun roțile. Întâi cadru, pe urmă cu asta, vasul, jumatea asta. Pe urmă asta de angrenaj cu roata. Da, și cam asta e. Pas cu pas. Și acolo treabă.
Merge! Da, e la garnitură aici. Știam că o să curgă, că arta cam ciudat. Trebuie să-l strângem. Îți dau asta iar jos. Da. Da. Nu că... Aici se vede că e mai gol. Da, așa. Asta e apă și calme. Am aici betonieră. Am asamblat-o, dar mai trebuie să mai lucrez aici la garnitura asta, să o pun bine, că scapă apă. E probabil când lucrez cu ciment și din asta să mai înfund acolo, dar aș vrea să fie perfect garnitura la apă. Că uite pe aici, trebuie să o pui perfect. Trebuie să pui perfect aici, cred că pe aici scap. Un pic cam... E de muncă și asta. Am stat vreo 2 ore să o asamblez pentru că nici manualul nu prea e clar. Asta e un pic ciudat aici cu arcul ăsta și cu chestia asta aici. Da, e bun, am asamblat-o cât de cât. Și o să mai reglăm la garnitura aici jos. E foarte ok. Like și subscribe.